Torn într-un vas de 7 litri. Acum voi pune din ardei grași. Am scos și țelina din cuptor, o voi lăsa puțin să se răcească, după care o trec prin blender. Pentru că în compoziție intră și bulion, o să pun țelina împreună cu puțin bulion pentru a se omogeniza mai ușor. Acum voi începe să prelucrez la blender țelina. Adaug restul țelinei amestecată cu bulion pe care am mai prelucrat-o cu blenderul vertical. Și acum o dau la minim și pun o sită peste compoziția. O amestec pentru omogenizare și o las să fiarbă. Între timp o să mai adaug restul ingredientelor. Voi pune restul ingredientelor. Voi măsura cu un polonic de 50 de ml, pun 100 de ml zahăr. Deci ar fi cam o jumătate de cană de 200 de ml. de mililitri, deci 4 măsuri de oțet de mere. Bunica punea oțet de 9 grade, dar mie îmi place mai mult cel de mere. De struguri, din sâmburi de struguri am să pun 200 de mililitri. Una, două, trei, patru, 3 frunze de dafin, o linguriță de sare și 2 linguri de miere de albine. Le omogenizez și apoi las să fiarbă la foc mic 2-3 ore până când ketchupul are o viscozitate pe care mi-o doresc. Se poate face mai viscos, mai puțin viscos, în funcție de preferințe. Deci până aici a fost greu, de acum încolo doar să fiarbă și apoi le punem în borcane. Am lăsat la fier 2 ore jumate la foc foarte mic. Și acum voi pune în borcane. Are o culoare foarte frumoasă. E foarte gustos. Continuu până când pun toate borcanele.
Au ieșit 15 borcane, o medie cam de 370, sunt unele puțin mai mari, mai mici și ce-a rămas am pus într-un bol. Ăsta are cam 160 de mililitri. Am să pun câte o frunză de vișin în fiecare borcan pentru conservare. Acum le voi pune sub o pătură, le las până mâine dimineață, iar mâine, pentru că nu am pus conservanți, le voi steriliza timp de 2 ore la foc foarte mic. După care le pun din nou sub pătură și abia apoi în cămară.